Dumnezeu este Domnul, s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Către născătoare de Dumnezeu, acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoși și smeriți și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului, Stăpâne ajută-ne, milostivindu-te spre noi, grăbește că pierim sub mulțimea păcatelor, nu întoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea, născătoare de Dumnezeu, pururea spune puterile tale noi nevrednici, că de nu ai fi stătut înainte rugându-te cine ne-ar fi zbăvit pe noi din atâtea nevoi, sau cine ne-ar fi păzit până acum stobos, nu ne vom depărta de la tine, Stăpână, că tu îi zbăvești pe robii tăi, pururea din toate nevoile. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să fii îndreptățit întru cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și în păcate mă născ cu Maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă vei curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă vei albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbovește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase-mă limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de-ai fi voit, jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Canon de rugăciune către Preasfânta Născătoare de Dumnezeu. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. De multe ispite fiind cuprins, către Tine alerg căutând mântuire, o Maica Cuvântului și Fecioară, de rele și de nevoi mântuiește-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Asupririle chinurilor mă tulbură și de multe scârbe se umple sufletul meu, așează-le, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului Tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe Tine ceea ce-ai născut pe Mântuitorul și Dumnezeu, te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la Tine scăpând acum, întind și sufletul și gândul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetării celei dumnezeiești și purtării Tale de grijă, învrednicește-mă Tu, Maica lui Dumnezeu, ca ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Folositoare și acoperământ vieții mele, te pun pe Tine, Născătoare de Dumnezeu Fecioară. Tu mă îndreptează la adăpostirea Ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Te rog, Fecioară, risipește-mi tulburarea sufletului și viforul scârbelor mele, că Tu, mireasă dumnezeiască, pe Hristos începătorul liniștei ai născut, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce-i născut pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția afacerii de bine izvoroște tuturor, că toate le poți ca ceea ce-i născut pe Hristos cel puternic într-o tărie, una prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind cuprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor, Tu, Fecioară, ajută-mi, cer ajutorul Tău, Fecioară, că pe Tine Te știu cu moară de tămăduiri, neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de pricană. Izbăvește de nevoi pe robii Tăi, Născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la Tine scăpăm,
ca și către un zid nestricat și folositor, caută cu milostivire cu totul lăudată, născătoare de Dumnezeu, spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu, ceea ce ești rugătoare caldă și zid nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu de adinsul strigăm către tine, născătoare de Dumnezeu stăpână, vino de grab și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce e singura grabnic folositoare. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Tulburarea patimilor mele și viforul greșelilor mele alinele, ceea ce născu pe Domnul îndreptătorul dumnezeiască mireasă. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Chemând-o adâncul milostivirii tale, dă-mi mie ceea ce născu pe cel milostiv și pe mântuitorul tuturor celor ce te laudă pe tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, îndulcindu-ne preacurată cu harurile tale, ție cântare de mulțumire cântăm, știindu-te pe tine, Maica lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejde și întărire și zid de scăpare, nemișcat câștigându-te pe tine, ceea ce ești întru tot lăudată, de tot necazul ne izbăvim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, umple preacurată de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria ta cea nestricată, ceea ce-i născu pricina veseliei. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, izbăvește-ne pe noi din nevoie, născătoare de Dumnezeu curată, ceea ce-i născut izbăvirea cea veșnică și pacea care covârșește toată mintea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, risipește-ne gura greșelilor mele dumnezeiască mireasă, cu strălucirea luminii tale, ceea ce-i născut lumina cea dumnezeiască și veșnică. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării tale și sănătate cu rugăciunile tale dăruiește. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne prin noi. Cum am mântuit de moarte și de putrejune firea mea, care era ținută de moarte și de putrejune, pe sine însuși dându-se spre moarte, Fecioară, roagă-te Fiului și Dumnezeului tău să mă izbăvească și de răutățile vrăjmașului. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pe tine te știu folositoare și păzitoare prea tare vieții mele, Fecioară, care risipești tulburarea năpastelor și zgonești asupririle diavolilor, și mă rog totdeauna, izbăvește-mă de stricăciunea chinurilor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine, Fecioară, te-am dobândit ca un zid de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare într-o scârbe. De lumina ta pururea ne bucurăm, o Stăpână, și acum ne izbăvește din nevoie și din chinuri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum zac în patul durerilor și nu este tămăduire trupului meu, ci mă rog ție celei bune care ai născut pe Dumnezeu, mântuitorul lumii și tămăduitorul bolilor, ridică-mă din stricăciunea durerilor. Ceea ce ești păzitoarea creștinilor nebiruită și rugătoare neîncetată către Făcătorul, nu trece glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci stârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine, grăbește spre rugăciune și te nevoiește spre îmblânzire, apărând pururea pe cei ce te cinstesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, Cuvinte și Duhule, Trăime Sfântă, curățește mulțimea greșelilor noastre, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, milostive curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, curățește toate fără de legile noastre. Ajutorului omenesc, nu ne încredința pe noi, prea sfântă Stăpână, ci primește rugăciunea robilor Tăi, că scârbele ne cuprind și nu putem răbda săgetările diavolilor, acoperământ-ne neam agonisii nicăieri unde să scăpăm noi păcătoșii, pururea fiind biruiți, mângăiere nu avem afară de Tine, Stăpâna lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor, nu trece rugăciunile noastre ce le fă de folos. Nimeni din cei ce aleargă la Tine nu este rușinat, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând dar bun primește dăruirea către cererea cea de folos. Prefacerea celor scârbiți, izbăvirea celor neputincioși fiind, izbăvește pe robii Tăi, născătoare de Dumnezeu Fecioară, pacea celor din războaie, liniștea celor înviforați, singura folositoare a credincioșilor. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Când ai vrut să tocmești mântuirea noastră, Mântuitorule, te-ai sălășluit în pântecele Fecioare pe care ai arătat-o folositoare lumii,
Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Maică preacurată, roagă pe Domnul milei pe care l-ai născut să izbăvească de păcate și de întinăciunea sufletească pe cei ce strigă cu credință. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, comoară de mântuire și zbor de curăție, turn de tărie și ușă de pocăință pe ceea ce te-a născut pe tine, ai arătat-o celor ce strigă, bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De neputințele trupești și de păcatele sufletești, pe cei ce vin cu dragoste către acoperământul tău cel dumnezeiesc, învrednicește-i să fie tămăduiți născătoare de Dumnezeu, care ai născut nouă pe Mântuitorul Hristos. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Nu trece cu vederea pe cei ce au trebuință de ajutor de la tine, Fecioară, pe cei care cântă și te preanalță întru toți vecii. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tămăduiește-ne putința sufletului meu și durerile chinurilor mele, Fecioară, ca să te slăvesc curat în veci. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Bogăție de tămăduiri verși, Fecioară, celor ce te laudă cu credință și preanalță nașterea ta cea minunată. Și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Tu izgonești asuprirea și năvălirea patimilor, Fecioară, pentru aceea te lăudăm întru toți vecii. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanălțându-l întru toți vecii. Pe Împăratul Ceresc pe care laudă oștile îngerești, lăudați-l și-l preanălțați întru toți vecii. Cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioară curată, noi ce izbăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de trup, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Să nu întorci fața ta de la izvorul lacrimilor mele, Fecioară, care ai născut pe Hristos, cel ce a șters toată lacrima de pe fața tuturor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Umple de bucurie inima mea, Fecioară, ceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu strălucirea luminii tale, luminează, Fecioară, negura neștiinței și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, născătoare de Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe mine care zac de boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, Fecioară, și mă întoarce dintr-o nesănătate în sănătate. O prealuminată nor, Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi, surpă-i cu dreapta ta cea stăpânitoare și atotputernică, și celor ce sunt în scârbe le ajută, pe cei asupriți mântuiește, și dezleagă de păcate pe cei ce se roagă ție, că toate le poți câte le voiești. Cuviniste cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Pentru toți care scapă cu credință într-o acoperământul tău cel puternic te rogi, ceea ce ești bună, că noi păcătoși nu avem altă ispăvire către Dumnezeu în nevoi și necazuri, pururea fiind încărcați cu multe păcate, Maica Dumnezeului Celui de Sus, pentru aceea cădem înaintea ta, să ne izbăvești pe noi robitei din toate nevoile. Tuturor scârbiților bucurie și asupriților folositoare, flămânzilor dătătoare de hrană, străinilor mângâiere, celor învăluiți adăpostire, bolnavilor cercetare, celor neputincioși acoperământ și sprijinire, toiac bătrâneților, tu ești prea curată, Maica Dumnezeului Celui de Sus, pentru aceea ține rugăm, grăbește și miluiește pe robii tăi. Bucură-te, Fecioară prea curată, bucură-te cinstitul sceptru al Împăratului Hristos, bucură-te ceea ce ai crescut strugurile cel de taină, bucură-te ușa cerului și rugul cel nears, bucură-te lumina toată lumea, bucură-te bucuria tuturor, bucură-te mântuirea credincioșilor, bucură-te apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, stăpână. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bucură-te lauda toată lumea, bucură-te casa Domnului, bucură-te munte umbrit, bucură-te scăpare, bucură-te ceea ce ești, sfeșnic de aur, bucură-te prea curată care ești, slava creștinilor, bucură-te Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te Rai, bucură-te masa cea dumnezeiască, bucură-te biserică, bucură-te nestreapă de aur,
bucură-te bucuria tuturor, pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-ai izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii cu cântări să o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe mi se îmbolnăvește trupul și slăbește sufletul meu, la tine scap ceea ce ești plină de daruri, nădejdea tuturor celor fără de nădejde, tu mi-ajută. Stăpâna și Maica izbăvitorului, primește rugăciunea nevrednicilor robilor tăi, ca să fii folositoare către cel ce s-a născut din tine, o stăpână a lumii, fii mijlocitoare. Cântăm cu o sârdie acum cântare de bucurie, ție cele întru tot lăudată, născătoare de Dumnezeu, cu înainte mergătorul și cu toți sfinții, roagă-L născătoare de Dumnezeu ca să ne mântuiască pe noi. Toate oștile îngerești, înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Milostivă fii mie smeritului, ca afară de tine altă scăpare nu știu, eu cel ce sunt plin de tot felul de păcate, miluiește-mă nădejdea creștinilor. O prea milostivă stăpâna mea, nu mă lepăda pe mine nevrednicul, ci primește această puțină rugăciune a mea din buzele mele cele întinate și odu Fiului Tău și Dumnezeului nostru, care s-a născut cu trupul din Tine spre mântuirea noastră, care pentru noi păcătoși s-a răstignit și s-a îngropat și a înviat a treia zi. Deși fără de legea mea este mai grea decât toate fără de legile, totuși tâlharii și desfrânații pe care iubitorul de oameni, pentru nemăsurata lui milostivire i-a primit și a miluit, îmi dau îndrăznire și cu toate că nu te aveau pe tine mijlocitoare bună, nu le-a închis ușa milostivirii sale. Cum să nu mă primească dar și pe mine care nădăjduiesc în ajutorul tău? Milostivește-te spre mine, Doamna mea, că-și poți toate câte le voiești, iar cele pe care le ceri de la Fiul tău le și iau fără îndoială, deoarece pe tine te-a făcut mijlocitoare creștinilor. Pentru aceasta pe tine te binecuvântăm și te preanălțăm în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Valurile ispitelor vii forăsc smeritul meu suflet și norii primejdilor acoperă inima mea, mireasa lui Dumnezeu, ceea ce ne scu lumina cea dumnezească și mai înainte de veci, strălucește în lumină de bucurie. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. De nenumărate nevoi și scârbe și de vrășmașii cei răi și de primejdile vieții, mântuiește-mă cu puterea ta, ceea ce ești cu totul fără prihană, ca să laud și să măresc mila ta cea nemăsurată și folosința ta cea către mine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Acum, nădăjduindu-mă la sprijinul tău cel tare, am scăpat și către acoperământul tău cu tot sufletul am alergat și genunchii îmi plec, stăpână, și plâng și suspin, să nu mă treci cu vederea pe mine ticălosul scăparea creștinilor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu voi tăcea lăuda totdeauna măririle tale, că de nu ai fi stătut tu, Fecioară, pentru mine pururea rugând pe Fiul și Dumnezeul tău, cine m-ar fi zbăvit dintr-o atâtea scârbe și cumplite primejdii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Lipsindu-mă de toate, cu durere stricție, apucă mai înainte, fierbinte folositoare, și al tău ajutor dă-mi-l mie robului tău, celui smerit și ticălos, care cu căldură caut sprijinul tău. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Minunată-i cu adevărat acum spre mine, stăpână, facerile de bine ale tale, Fecioară, și milele tale, pentru aceea te slăvesc și laud și cinstesc multa și nemăsurata purtarea ta de grijă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, viforul primeștilor mă viscolește, stăpână, și valurile grijilor mă neacă, ci apucând mai înainte, dă-mi mână de ajutor, sprijinirea și părtinirea mea cea fierbinte, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Adevărată Născătoare de Dumnezeu, te mărturisesc, stăpână, pe tine ceea ce ai pierdut stăpânirea morții, căci ceea ce din fire ești vie, din legăturile iadului către viață m-ai scos, pe mine care am căzut pe pământ. Mântuiește din nevoi pe robii tăi, preasfântă Născătoare de Dumnezeu, că noi după Dumnezeu toți năzuim la tine, ca și către un zid nemișcat și folositoare. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nesurpat, izvorul mirei și lumii scăpare, cu de adinsul strigăm ție, Născătoare de Dumnezeu, stăpână, vino de grab și ne izbăvește pe noi de nevoi, una ceea ce ești grabnică folositoare. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Unde dar voi găsi al sprijin, unde voi scăpa, unde mă voi mântui și care ajutor cald voi avea, clătinat fiind de scârpele și de valurile vieții, vai mie,
spre tine singură mă nădăjduiesc și îndrăznesc și mă laud și alerg către acoperământul tău, mântuiește-mă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Râul cel dulce al milei tale preacurată, care râurează cu bogate daruri pe preaticălosul și smeritul meu suflet, care arde în cuptorul ispitelor și al scârbelor, îl măresc, propovăduiesc și alerg la acoperământul tău, mântuiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine curată, pe tine una, Fecioară neîntinată, te-am zid nesurpat, scăpare, acoperământare și armă de mântuire, nu mă trece cu vederea pe mine păcătosul, nădejdea celor fără de nădejde, ajutătoarea neputincioșilor, bucuria scârbiților și sprijinul. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cum voi putea spune după vrednicie nenumărate îndurările tale, o Stăpână care ca o apă pururea mea o înconjura sufletul meu cel foarte scârbit, ci o a ta purtare de grijă și facere de bine, care o am pierdut nebunește ticălosul. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Din toate primeștile și grijile și scârbele și neputințele și necazurile, mântuiește-mă și cu puterea ta și cu acoperământul tău păzește-mă nevătămat din toate nevoile și de vrășmașii ce mă supără și mă urăsc pe mine, Fecioară, cu totul fără prihană. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cu mulțumită stricție, bucură-te, Maică Fecioară, bucură-te, Mireasă Dumnezeiască, bucură-te, Dumnezeiescule acoperământ, bucură-te, armă și zid nesurpat, bucură-te, folositoare și ajutătoare și mântuirea celor ce aleargă către tine cu credință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cei ce mă urăsc în deșert, săgeți și săbi și groapă au gătit și caute pe preaticălosul meu trup să-l rupă și doresc să-l pogoare în pământ și de la aceștia mai înainte apucând, mântuiește-mă prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ce dar de mulțumită îți voi aduce ție pentru darurile tale de care m-am îndulcit și pentru bunătatea ta cea nemăsurată, pentru aceea slăvesc, cânt și măresc milostivirea ta cea negrăită către mine. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Norii scârbelor au acoperit ticălosul meu suflet și inima și întunecare îmi fac mie, Fecioară, ci ca ceea ce-ai născut lumina cea neapropiată, gonește pe aceștia departe cu suflarea dumnezeieștii tale rugăciuni. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Mângâiere întru scârbe te știu și bolilor doctor te cunosc și desăvârșit sfărâmarea morții și râu al vieții nedeșertat și tuturor celor din primejdii grabnică și fierbinte folositoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nu ascund adâncul milei tale și zvorul minunilor celor nenumărate și fântâna cea pururea curgătoare cu adevărat a milostivirii tale cele către mine, Stăpână, ci tuturor mărturisesc și strig și propovăduiesc și vestesc și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Înconjuratul m-au valurile vieții ca albinele fagurul Fecioară și cuprinzând inima mea urănesc cu săgețile durerilor și să te aflu pe tine ajutătoare și zgonitoare și izbăvitoare prea curată. Nu avem alt ajutor, nu avem altă nădejde, fără numai tine, pe tine prea curată, Fecioară. Tu ne ajută nouă că spre tine nădăjduim și cu tine ne lăudăm, ca să nu ne rușinăm că suntem robii tăi. Caută cu milostivire ceea ce cu totul lăudată născătoare de Dumnezeu, la necazul cel cumplit al trupului meu, și vindecă durerea sufletului meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, Cuvinte și Duhule, Trăime Sfântă, curățește mulțimea păcatelor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, milostive, curățește mulțimea păcatelor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, curățește toate fără de legile mele. Nu ne încredința pe noi folosințe omenești, preasfântă Stăpână, ci primește rugăciunea robilor tăi, că necazurile ne cuprind și nu putem să răbdăm săgetările dracilor, acoperământ nu ne-am agonisit nicăieri la care să scăpăm noi pătimașii. Pururea fiind biruiți, mângâiere nu avem pe nimeni, fără numai pe tine, Stăpână a lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor, nu trece rugăciunile noastre, ci le fă de folos. Nimeni din cei ce aleargă la tine nu este rușinat prea curată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând darul primește dăruirea după cererea cea de folos.
prefacerea celor îndurerați, izbăvirea celor neputincioși fiind, născătoare de Dumnezeu Fecioară, mântuiește cetatea și norodul, pacea celor din războaie, liniștea celor înfifurați, una folositoare a credincioșilor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! De Dumnezeu născătoare, ceea ce nesc cu lumina pe mine cel întunecat în noaptea păcatelor, luminează-mă Tu, fiind locaș al luminii curat și fără prihană, ca să Te slăvesc cu dragoste pe Tine. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Acoperământ fi Fecioară și folosire și sprijin și laudă, mie celui golit acum de tot ajutorul, puterea celor fără de ajutor și nădejdea celor fără de nădejde, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu tot sufletul și gândul și inima și buzele, Te slăvesc pe Tine, îndulcindu-mă de darurile Tale cele mari, ci o bunătatea Ta și nenumăratele Tale minuni, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caută cu ochiul Tău cel milostiv și cercetează dosădirea care o am și de cumplitele nevoie și de vătămare și de primejdii și de ispite izbăvește-mă cu nemăsurată mila Ta. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pentru milostivirea milei Tale, Fecioară, nu mă trece cu vederea cinstită pe mine cel înecat în furtuna valurilor lumești și dă mie mână de ajutor celui supărat de chinurile vieții. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Împresurări și necazuri și nevoi m-au aflat curată și primejdii ale vieții și ispite de pretutindeni m-au înconjurat, ci ajută-mi și mă sprijinește cu acoperământul Tău cel puternic. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Într-o furtun să Te aflu pe Tine, liman, într-o întristări bucurie și veselie și într-o bol grabnică ajutătoare și într-o primejdie izbăvitoare și într-o ispite folositoare și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, scaunul Domnului, cel în chipul focului, bucură-te, năstrapă dumnezeiască și de mană primitoare, bucură-te, sfeșnic de aur și făclie nestinsă, bucură-te, slava Fecioarelor și a Maicilor, podoabă și laudă. Să lăudăm bine, să cuvântăm, să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanălțându-l întru toți vecii. Pe Dumnezeu cel ce s-a preaslăvit în muntele cel sfânt și în rugă arăta lui Moise taina pururea Fecioarei, lăudați-l și-l preanălțați întru toți vecii. Înfricoșatul s-a tot auzul de nespus al lui Dumnezeu pogorâre, cum cel preanalt de bunăvoie s-a pogorât până și la trup, din pântece fecioresc făcându-se om, pentru aceasta pe preacurata de Dumnezeu născătoarea credincioșii umărim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Către care alta voi scăpa curată, unde de aici voi alerga și mă voi mântui, unde mă voi duce și pe cine voi afla scăpare, pe cine fierbinte sprijin, pe cine scârbe ajutătoare, spre Tine însă-ți nădăjduiesc, întru Tine singură mă laud și spre Tine îndrăznind am scăpat. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Mireasa lui Dumnezeu nu este cu putință a număra măririle Tale și a spune adâncul cel neurmat al minunilor Tale celor mai presus de minte, care pururea sunt desăvârșite, celor ce cu dragoste te cinstesc pe Tine și cu credință, ți se închină ca unei adevărate născătoare de Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în cântări de mulțumită slăvesc și cinstesc nemăsurată mila Ta și puterea Ta cea multă tuturor o mărturisesc și facerile Tale de bine care le-ai deșertat peste mine le propovăduiesc, le măresc și cu sufletul și cu inima și cu gândul și cu limba totdeauna și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Primește rugăciunea mea această răcăcioasă și plânsul și suspinul și lacrimile mele nu le trece cu vederea, ci mă sprijinește ca o bună și cererile le plinește că toate le poți ca o Maica Stăpânului Dumnezeu, celui atotputernic, numai de Te vei uita spre a mea ticăloasă smerenie. O prealuminatelor Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi, surpe cu dreapta Ta cea stăpânitoare și atotputernică, și celor ce sunt în necazuri le ajută, pe cei asupriți mântuiește și dezleagă din păcate pe cei ce se roagă Ție, că toate le poți câte le voiești. Cuvine este cu adevărat să Te fericim pe Tine, născătoare de Dumnezeu, și a pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu Te mărim. Pentru toți Te rogi, ceea ce ești bună, care scapă cu credință într-o acoperământul Tău cel puternic,
Pe noi păcătoși nu avem către Dumnezeu într-o nevoie și într-o scârbe altă mijlocire, ceea ce pururea suntem împilați de multe păcate, Maica Dumnezeului Celui Prea Înalt, pentru aceea cădem înaintea Ta, să ne izbăvești pe noi robitei din toate primejdile, a tuturor scârbiților bucuria și a supriților părtinitoarea, a săracilor hrănitoarea, a străinilor mângâierea, a celor învăluiți adăpostirea, a bolnavilor cercetarea, al celor neputincioși acoperământul și sprijinul, toiaga al orbilor, Tu ești prea curată, Maica Dumnezeului Celui Prea Înalt, Ție ne rugăm, grăbește de mântuiește pe robitei. Bucură-te, Fecioară prea curată, bucură-te, cinstitul sceptru al Împăratului Hristos, bucură-te, ceea ce ai crescut strugurele cel de taină, bucură-te, ușa cerului și rugul cel nears, bucură-te, lumina toată lumea, bucură-te, bucuria tuturor, bucură-te, mântuirea credincioșilor, bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, Stăpână. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, lauda toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare, bucură-te, ceea ce ești, sfeșnic de aur, bucură-te, prea curată, care ești slava creștinilor, bucură-te, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, rai, bucură-te, masa cea dumnezească, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapă de aur, bucură-te, bucuria tuturor. Pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe Stăpâna Lumii cu cântări să o cinstim, pentru păcatele mele cele multe mi se îmbolnăvește trupul, slăbește și sufletul meu, la Tine scap ceea ce ești cu dar dăruită, nădejdea celor fără de nădejde Tu mi-ajută. Stăpână și Maica Izbăvitorului, primește rugăciunile nevrednicilor robilor Tăi, ca să fii solitoare către Cel ce s-a născut din Tine, O Stăpâna Lumii, fii mijlocitoare! Mute să fie buzele păgânilor celor ce nu se închină cinstite icoanei Tale, cele zugrăvite de preasfințitul apostol și evanghelist Luca, ceea ce se cheamă povățuitoare. Milostivă fii mie smeritului, că afară de Tine altă năzuință nu știu, cel ce sunt plin de tot felul de păcate, miluiește-mă nădejdea creștinilor. Cântăm cu o sârdie acum cântare, cu bucurie Ție cel întru tot lăudată, Născătoare de Dumnezeu, cu mergătorul înainte și cu toți sfinții, roagă Născătoare de Dumnezeu ca să ne miluiască pe noi. Toate oștile îngerilor, mergătorule înainte al Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu Născătoare de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuim noi. Ceea ce singură ești bucuria celor scârbiți și părtinitoarea celor ce se nedreptățesc, mângâiere celor ce plâng și ajutor celor neajutorați, cercetare celor neputincioși și acoperământ și sprijin celor ce se chinuiesc, liman celor ce se învifurează și toia gorbilor, povățuitoare celor rătăciți și scăpare tare celor din nevoi, Născătoare a lui Dumnezeu cu totul fără prihană, ia minte la această ticăloasă și netrebnică rugăciunea mea pe care o aduc Ție într-o înghesuire a inimii și mă slobozește de viforul cel rău al gândurilor. Izbăvește-mă pe mine de somnul cel greu care mi s-a piricinuit mie din lenevire și depărtează de la mine trândăvia cea cumplită, izbăvește-mă de tirania cea amară a dracilor și mă răpește de la obiceiul cel rău al patimilor. Și precum știi, mântuiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău, cel ce întru Tine după Dumnezeu mi-am pus nădejdile mântuirii mele. Tămie prea curată cu sârdie să fac poruncile Fiului Tău și Dumnezeului nostru și să păzesc totdeauna așezământurile Lui cele mântuitoare și mă întărește ca cu cuget priveghetor și cu minte deșteaptă să întâmpin slavosloviile Lui cele bine primite, că Ție pricinuitoarei bunătăților și ajutătoarei, nădăjduindu-mă, aduc această cerere, deci să nu cad din nădejdea cea către Tine prea curată, nici să mă întorc smerit și rușinat, ci să aflu prin Tine de Dumnezeu dăruită, Stăpână, de grab sfârșitul cererilor mele, ca totdeauna ca pe o ajutătoare tare a noastră, a păcătoșilor și împlinitoare a cererilor mele, să Te laud și să Te slăvesc pe Tine, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.